Așa, microfon. Oh. Eu m-am hepinit. Para, eu m-am hepinit. Sunt curios dacă o să mișc... Nu știu dacă mi se mișcă jocul mai rău sau mai bine. Ce organizăm? Deci dați-mi mie tu pe Iron că fac drum și după Am înțeles, Marian, o să-ți dau tot ironul meu, am înțeles. Îți dau ție tot ironul. Nu, bă, ca să pot să iau eu blocul. Dă bă gol. Nu îți dau niciun gold! Dă bă gol. Dă gol. Thank you, bro. Brother, in fază. O să-mi iau un fire... Să-mi iau un fire chiar și văd ce naiba fac cu el. Da, vezi, mă zic rapid că am TNT, hai că am TNT. Băieți, am un fire charge, vreți să-l folosesc? În hasă, ajută. Hai mă, că am TNT, hai rapid. Mă, nu fi intimidat. Hai pe el. Ops! Eu nu știu. Bă, doar eu n-am murit. Pe mine m-a mâncat nasul, nu mai știam ce să fac. N-am panicat. Bă, tutor control, bă. Nu-ți dau niciun gol, că te-ai aruncat în vol cu goldul, mai lasă-mă în pace. Report, tutor. Nu, dar report, bă! Hai rapid pe el, că-i doar unul. El e mort, adică. Cât de mort. A murit. Bă, hai pe green, că-i doar. Hai pe green, mă zic că am TNT și doar 2. Ce fel de TNT? De la bun sau de la care nu explodează? N-au pate albaștri, n-au pate albaștri. Hai rapid. Cum să n-au pat, ești prost? Cum să n-au pat, nu știu. Adică n-au pate protejat. Vezi pe ăsta? Hai să mergem. Eu mă duc pe verde. Voi faceți ce vreți, eu stau aici ca prostul, că n-am făcut nimica. Ăștia nu fac nimica, de ce? Eu mom have penis, eu mom have penis, eu mom have penis, eu mom have penis, eu mom have penis. Yeet. Nu pe mine, mă, cum? Ce faceți băieți, ați murit? Fain. Ce prost! M-am tepit și pe mine. Caca. Am murit. Deci eu mă băteam și am omorât 2 de la ei din bază și a rămas 2 HP. Și m-a omorât 1. Și ăla care mai trebuia să moară avea 1 HP. Și bă, m-a murit. Asta e poveste de aia din amintiri din copilărie, fratele meu. Aia ți-am furat heal-ul. Bun, hai rapid pe bă, că mă cac pe ei deja, hai pe line. Deci mă duc direct la 4. Deci Asta e cel mai retardat joc din toată viața mea. Go line, man. Uite pe line! Așa. Hai, go line, tu. Da, volan. Ce volan? Go line, idiot. Da, balls. Vezi că vii! Îl văd. Da, dă-i rush, dă-i rush odată! Cacă-te pe el, hai, dar uite, știu ce prost, nici că nu pot să mă nimere. Scă. Sparge-le patul. Îi sparg patul! Da, mă duc. Hai că l-ai spart. Ăla albastru și-a aruncat singur. L-am omorât Bobo. Eu cu Bobo am dat rush pe aia și Bobo mor acolo. Văd acolo că e patul descoperit, el nu. I will die, friend. Păi dacă s-a băgat în para față. Hai, da bă, că ăsta pe mijloc, căcați-vă pe el odată, ăsta are 13 aș. Ăsta e chiar, ăsta ce naiba crede că face? Ăsta ce naiba crede că... Hai, penis, hai rapid, mă zic, hai, du-te. Naiba, frate, mă, ce cu player ești? Ăsta chiar a crezut că o să poată să fugă de mine. Da? E invizibil, nu e invizibil, vezi că e invizibil, vezi că nu e Vai invizibil. de cap, ce retărat are tata aia. Unde căcat e ăla, că văd că e pe mijloc acum. Da, e aici, știu, îl văd, e aici. Și m-au aruncat în voi. Ha, frate, nu-ți dau resurse. Ai dat măcar un hit. Îl văd, are și jump boost și duce la albastru. Eu m-am happiness, Ok. Stai așa că ăsta, deci ăsta e cel mai prost, deci și-o luat ăsta Ăsta e cel mai handicapat meci din toată viața, mă uit. Căcat. Vedeți că e unul aici sus, bă, bretarzilor, aici. Hai! Ce vedeți că vine ăsta anul la bază. Cine? Unul verde, bă! Bate-l, bă. Da, și ce să fac eu, mă, că n-am blocuri. Bă, hai că mă duc să respart patul, că am TNT. Păi sparge-l, bă, că nu-i nimeni. E ăla invizibil, ok. Bă, ajutor, tutor, help, bă, ce pula N-am mea ce faci, să bă? fac. Și Marian e la bază, ups.
Hai bă, cam TNT, bă, dar veniți, mă, pula mea. Pune-l pe drum și gata, nu contează, irosește-l. Pula mea. Reloader! Îl văd pe ăla, ia uite aici. Hai, Aici manevră. Bobo, Mamă, deci- mișcă, hai da. Hai, bă, Ia uite cum fac ăsta manevră. Ia uite. Îl fac Mamă, ăsta. cu aia nu mai am blocuri. Hai, frate. Am rămas suspendat aici. Asta vin eu să fac parcurs, să fiu eu să fac parcurs. Bă, nu te apui că m-am aruncat din greșeală în voi, dar patul e descoperit. Bravo, Bobo! Felicitări! Bă, deci am pus TNT-ul, TNT-ul a explodat și am fost în voi. Ce căcat! N-am armură. Bă, patul e dezgolit, bă, ce pula mea Da, e faceți, bă? dezgolit, Bobo, și noi nu nis acolo. Pentru că da. Eu nu mi-am luat Hai, armură tot hai, jocul ăsta. Hai, care e ăsta? Hai, mă zic, hai. Hai, ați mă! Hai mă mai repede. Nu. Ba da, hai Hai, facem mă, că mai atunci repede. punem gata cu apă. Hai, mă, mai repede, Magic bă. milk. Aia a fost ideea mea. Așa, băi. Bă, vezi că mă bateți. Hai că te bate, Bobo, hai că te bate. Hai, cum să nu? Ia bă, Ah, uite, mă, bă, ce- vreți să vedeți cum fac eu acum acrobație? Ia uitați aici. Ține-mă, Uitați aici ține-mă. cum o să sar fix de aici acolo. Am reușit. Hai, bă, hai pe el, bă. Hai de cap, bă, ce n-ai bă fost meciul ăsta? Bă, vezi că vine, e la galben. Bă! E la galben. Tu ce Am ți vă trei pe el, tipuri. mă, nu vă mai căcați atâta pe voi. Galben, hai tot pe el. Deci să mă urmă asta, nu știu câtă oară când cad acolo jos. Hai, bă, Veniți tot la pe galben. el. Hai, bă, că sunt eu singur ce mă bate ăsta, care. Da, o să ne bată caie mari din piele. Hai, da, Bobo, odată! Ăsta e afeca... Hai. Bă, 3 TNT-uri la...